Citire din Sfânta Evanghelie de la Luca. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte. Zisa Domnul pilda aceasta: un om avea doi fii și a zis cel mai tânăr dintre ei tatălui său: Tată, dă-mi partea ce mi se cuvine din avere. Atunci el le-a împărțit averea. Dar nu după multe zile, adunând toate, fiul cel mai tânăr s-a dus într-o țară îndepărtată și acolo și-a risipit averea, trăind în desfrânări. Și după ce a cheltuit totul, s-a făcut foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Și ducându-se, s-a alipit el de unul din locuitorii acelei țări și acesta l-a trimis la țarinile sale să pască porci. Și dorea să-și sature pântecele din roșcovele pe care le mâncau porcii, însă nimeni nu-i le dădea. Dar venindu-și în sine a zis: câți argați ai tatălui meu sunt îndestulați de pâine, iar eu pierd aici de foame. Sculându-mă, mă voi duce la tatăl meu și îi voi spune: Tată, am greșit la cer și înaintea ta, nu mai sunt vrednic să mă numesc fiul tău. Fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și ridicându-se a venit la tatăl său. Dar, încă departe fiind el, l-a văzut tatăl său și i s-a făcut milă. Și alergând a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat. Atunci a zis fiul: Tată, am greșit la cer și înaintea ta și nu mai sunt vrednic să mă numesc fiul tău. Iar tatăl a zis către slugile sale: aduceți de grabă haina lui cea dintâi și îl îmbrăcați și dați inel în mâna lui și încălțăminte în picioarele lui. Apoi, aducând vițelul cel îngrășat, înjunghiați-l, ca mâncând să ne veselim, căci acest fiu al meu mort era și a înviat, pierdut era și s-a aflat. Și au început să se veselească, iar fiul cel mare era la țarină. Când a venit și s-a apropiat de casă, a auzit cântece și jocuri. Atunci, chemând la sine pe una dintre slugi, a întrebat ce înseamnă acestea. Iar ea i-a spus: fratele tău a venit și tatăl tău a înjunghiat vițelul cel îngrășat, pentru că l-a primit sănătos. Și el s-a mâniat și nu voia să intre. Dar tatăl lui ieșind îl ruga. Însă el răspunzând a zis tatălui său: iată, de atâția ani îți slujesc și niciodată n-am călcat porunca ta. Și mie niciodată nu mi-ai dat un ied ca să mă veselesc cu prietenii mei. Dar când a venit acest fiu al tău, care ți-a mâncat averea cu desfrânatele, ai înjunghiat pentru el vițelul cel îngrășat. Tatăl însă i-a zis: fiule, tu totdeauna ești cu mine și toate ale mele ale tale sunt. Trebuia însă să ne veselim și să ne bucurăm, căci fratele tău acesta mort era și a înviat, pierdut era și s-a aflat. Mărire ție, Doamne, mărire ție. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Iubiți credincioși, iată-ne ajunși la penultima duminică înainte de intrarea în postul mare. O duminică cu o Evanghelie greu de abordat, nu prin complexitatea, profunzimea sau abstractul ei, cât pentru faptul că este atât de bine cunoscută. Și împreună cu alte două pilde din capitolul al 15 al Evangheliei după Sfântul Luca, alcătuiesc așa zisa
broșurică, cărțulie a pildelor milostivirii. Și sunt atât de explicite, atât de limpezi, încât orice comentariu, orice împărtășire ar trebui să fie descurajată. Și toate împreună alcătuiesc această oglindă a portretului, a inimii lui Dumnezeu, a milostivirii lui Dumnezeu. Și au ca și cuvânt comun, ca și miez comun, bucuria. Mai mare bucurie este întoarcerea oiței pierdute, prima pildă, regăsirea drahmei pierdute, regăsirea fiului pierdut, decât bucuria pe care o dau cei care nu s-au pierdut. Și de-a lungul timpului, în ciuda titlului care s-a împământenit pentru această pildă, respectiv aceea fiului risipitor, au fost multe alte tentative pentru a surprinde, de fapt, personajul principal. Și personajul principal nu este fiul risipitor, cel mic. Personajul principal este Tatăl. Și de aceea, de către unii este numită pilda Tatălui milostiv, de către alții este numită pilda fiilor pierduți, a ambilor, sau a Tatălui cel bun, respectiv a fiului mânios. Eu cred că putem, fără să smintim pe nimeni, să spunem că Evanghelia este pilda risipitorilor, pentru că sunt deopotrivă toți cei trei care apar sunt risipitori. Fiul cel mic este risipitor de încredere, este risipitor de păcat. Tatăl este risipitor de iubire, de milostivire și fiul cel mare este risipitor de orgoliu. Și fiecare este bine garnisit, este bine dotat în cele pe care le risipește. Aș vrea să ne oprim o clipă asupra celor pe care le degajă. Sunt multe teme care aproape că se iau la întrecere prin a ne atinge inima. Este de bună seamă tema dorinței de a fi liber, autonom, de a nu depinde de nimeni, nici măcar de Dumnezeu. Și este ecoul primului păcat, acela al ademenirii de a fi ca Dumnezeu, ademenire făcută de șarpe. Este tema căderii în păcat, este tema convertirii, este tema bucuriei, este tema iertării, este tema refuzului de a participa la bucuria celorlalți și bucuria Domnului. Și deopotrivă se degajă, se descătușează sumedenie de sentimente, de la sentimentul de amărăciune al tatălui bunăoară, de la sentimentul de rușine al fiului cel mic, care se vede ajuns nici măcar la nivelul porcilor, de la cel al speranței tatălui, de la cel al geloziei și al mâniei fiului cel mare. Și spun toate astea pentru că
Nimeni nu poate invoca vreo scuză, vreun pretext, vreo situație care să-l scutească, care să-l excludă de la a fi destinatar al acestei pilde. Și fiecare dintre noi, probabil de mai multe ori, ne vom fi găsit, ne găsim într-una din acestea sau în mai multe în același timp. Dacă în pilda cu oița cea pierdută, păstorul le lasă pe cele 99 și merge în căutarea acelei una care s-a rătăcit, care s-a pierdut, dacă în pilda cu drahma cea pierdută, femeia face tot posibil pentru a-și găsi, pornește, caută, mișcă, întoarce pe dos, oare cum se face că în pilda cu fiul, care contează mai mult decât oaia, care contează mai mult decât o monedă, cum se face că tatăl nu pornește în căutarea lui? Îl lasă să plece. Poate că un amănunt lingvistic ne-ar putea scoate puțin din ceață. Traducerile noastre, pentru a salvgarda, pentru a pune la adăpost liniștea noastră, s-au ferit să traducă ad literam. Și acolo unde spune textul original, spune, dă-mi partea ce mi se cuvine din avere. Și zice în traducerea noastră, atunci el le-a împărțit averea. De fapt, textul spune, și-a cerut partea din avere și tatăl și-a împărțit viața. Și de ce pomenesc acest amănunt? Pentru că cu siguranță fizic nu s-a dus după fiul său, dar viața și-a împărțit-o, inima și-a împărțit-o. Și inima l-a însoțit pe unde a mers, cu amărăciune, cu grijă, cu teamă. Ei bine, nu s-a dus după el pentru că Dumnezeu respectă libertatea omului. Și își asumă marele risc încă de când l-a făcut pe om liber. Riscul ca Dumnezeu, ca omul să-l refuze, să-l părăsească, să-l neglijeze, să-l uite, să trăiască ca și când Dumnezeu n-ar fi. Spuneau scriitorii medievali, era o formulă concisă, ubi caritas sau ubi amor, ibi oculus. Unde este iubirea, acolo este privirea, capacitatea de privire. Acolo te duce privirea. Și spune Evanghelia, și important amănuntul ăsta, că de pe când era încă departe fiul, l-a văzut. I-a ieșit în întâmpinare alergând. Și cred că este o primă solicitare de punere la locul just a accentului în viața noastră. Unde bate ochiul, unde duce ochiul, acolo unde ne este partea care contează, acolo unde ținem la ceva și fiecare să ne întrebăm cu înfiorare încotro fuge mai des privirea noastră. Și în această examinare a privirii noastre să avem sinceritatea și smerenia de recunoaște de câte ori fuge spre Domnul privirea noastră, respectiv câtă iubire este acolo unde ne fuge ochiul. Ziceam că sunt multe sentimentele care se
să iau la întrecere, prin a ne atinge, prin a ne implica, prin a ne angaja, prin a ne urni, pentru a ne urni. Și motive pentru convertire, având în vedere că se apropie perioada postului, atenție, discutam cu cineva mai de un azi, emblema semnificativă, reprezentativă, caracteristică a sărbătorii pentru care ne pregătim cu postul este învierea, nu este crucea. Nu se ajunge la înviere fără cruce, adevărat. Nu există, spunea Sfânta Caterina de Siena, nu există iubire fără durere. Pentru că iubirea adevărată este o murire continuă față de noi înșine. Dar punctul de sosire nu este crucea. Scopul perioadei care începe nu este mortificarea noastră, este un mijloc. Renunțarea este, de fapt, o afirmare a ceva mai mare, mai important pentru mine. Altminteri, mă găsesc pe mine la capătul drumului și văd cât am fost de puternic, de virtuos, de zelos sau, dimpotrivă, de neputincios. Și drumul care ar fi trebuit să-l aibă pe Dumnezeu ca scop, ca și tovarăș, mare pe mine, și ca una și ca alta. Deci, motivul de convertire, sigur că poate să fie rușinea, poate să fie amărăciunea, poate să fie teama. Și un personaj bine cunoscut, din păcate, multă vreme doar pentru devierile lui, pentru excesele lui, dar care acum de vreo 10 ani are procesul de beatificare pe rol, Savonarola. Zicea, uitându-mă în inima mea, mă cutremur, văzând câtă frică este în relația cu Tine, Doamne. Dar mă liniștește, mă mângâie, văzând în ce măsură milostivirea Ta depășește cu prisosință mizeria mea. Deci motivul acestui drum de convertire, perioada este aceea de întoarcere în sine. Asta trebuie să fie semnul parcursului pe care îl începem. Zice Evanghelia, venindu-și în sine a zis, după ce a flămânzit, după ce s-a văzut nici măcar în rând cu porcii, sub rândul porcilor, și-a venit în sine. Este o perioadă, este un parcurs în care să căutăm venirea în noi înșine. Pentru că suntem foarte alergători, suntem foarte fugari de noi înșine. Și suntem oriunde și pe la oricine, mai puțin în noi înșine. Deci motivul acestei convertiri, să fie întoarcerea în noi, dar nu este motivul cel mai important. Și acum vine surpriza. Face Dumnezeu în așa fel încât noi să dăm mai mult decât suntem în stare. Respectiv, ce putem da noi care Dumnezeu să nu aibă? Și ne spune prin aceste 3 pilde, prin aceste 3 parabole ale milostivirii, cuvântul comun. Putem, întorcându-ne, putem să-i dăm Domnului bucurie. Nu să îi dăm răspuns corect, nu să-i dăm o situație la zi cu bifarea poruncilor. Pentru că atunci rămânem și pilda aceasta care descrie drumul, parcursul, pașii făcuți de fiul cel mic și apoi de fiul cel mare,
de fapt descriu un fel de etape ale vieții creștinului în relația cu Dumnezeu. O credință și o trăire la nivel infantil. Este aceea care, adolescentini, rebeli, gata, dăm ce al meu și mă duc, vreau să fiu eu stăpân, chiar dacă numai pe bucățică, dar să nu mai depind de nimeni. Este o fază ulterioară în care este nevoia cea care mă mână să mă întorc. Și nu neapărat o nevoie foarte elevată, foarte spirituală. Pentru că pe fiul cel mic nu l-a mânat în primul rând conștiința, ci l-a mânat, să iertați, burta, foamea. Este apoi o fază în care îi arăt lui Dumnezeu lista, rezultatul, raportul trăirii mele în care n-am călcat pe bec, în care n-am încălcat poruncile. Și scopul meu în viață este să nu încalc poruncile. Și asta, de fapt, denotă, dezvăluie imaginea pe care o am eu despre Dumnezeu. Aceea a unuia care trebuie să achite fiecăruia după situația statistică cu care se prezintă. Și este atitudinea Fiului cel Mare care se supără, se mânie că Dumnezeu folosește milostivirea, pune la bătaie iubirea, zice el, în detrimentul dreptății. Și cel care se străduie să nu încalce poruncile, mai devreme sau mai târziu se găsește, deci numai la asta se străduiește, să nu încalce poruncile, mai devreme sau mai târziu se identifică cu figura din duminica cealaltă, cu fariseu, care zice, Doamne, îți mulțumesc că nu sunt ca ceilalți. Și este rugăciunea care disprețuiește și este rugăciunea care acuză. Și este rugăciunea care se mânie pe Dumnezeu că face rabat, face reduceri la adevăr și la dreptate. E bine, ultimul nivel sau nivelul pe care îl dorește Dumnezeu în relația noastră cu El este acela de a-L privi ca pe unul care se lasă dat la o parte, se lasă mutat, cum a făcut Moise în Cartea Ieșirii sau Exodului, practic prin rugăciunea lui insistentă, smerită, curajoasă, cam asta e în esență, spune textul, îl mută pe Dumnezeu de pe scaunul judecății pe scaunul milostivirii. Și Dumnezeu abia așteaptă. Spune în Evanghelie, mă gândeam acum, dacă Dumnezeu abia așteaptă, dacă Dumnezeu, pe de-o parte, respectă libertatea omului, chiar dacă speră Dumnezeu, așteaptă fără margini, nu se obosește în a aștepta, în a spera. Care e deosebirea dintre speranța lui Dumnezeu și speranța noastră? Speranța lui Dumnezeu nu este dată de faptul că nu știe ce urmează. Nu pe asta se bazează, nu de asta este motivată. Dumnezeu știe. Ci este dată speranța lui Dumnezeu de riscul intrării în ecuație, să-mi fie iertată exprimarea, a libertății omului. Nu vrea Dumnezeu să facă ce poate să facă fără libertatea omului. Și asta speră Dumnezeu. Ca noi să folosim libertatea pentru. Nu să fim liberi de Dumnezeu, să fim liberi pentru ceva. Speranța omului se bazează pe împlinirea, recunoașterea, confirmarea viitorului.
al lui Dumnezeu pe riscul folosirii acestui mare dar care este libertatea omului. Și mă întrebam, oare până unde merge Dumnezeu cu milostivirea, cu acceptarea, cu păsuirea, dacă tocmai am spus că este fără măsură. Este fără măsură până la un punct. Evanghelia ne spune care e punctul peste care Dumnezeu nu trece, pe care Dumnezeu nu-l acceptă, căruia nu-i face loc în casa sa. Omul nostru, fiul cel mic, își vine în sine și începe să spună ce va face. Să iertați, își repete poezia. Și zice așa: îi voi spune tatălui meu, am greșit la cer și înaintea ta. Nu mai sunt vrednic să mă numesc fiul tău, fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și merge, zis și făcut, și își începe recitalul. Și tatăl îl ascultă până la cuvântul care zice: nu mai sunt vrednic, după care îl oprește. Că nu sunt vrednic, asta știu și este consecința alegerilor mele. Dar fă-mă ca pe unul din argații tăi, asta eu nu pot să-mi dau mie condiția de fiu al lui Dumnezeu. Nu am această putere nici de a mi-o da, nici de a mă lepăda de ea, chiar dacă fac declarații sfărăitoare, nu mai sunt fiul lui Dumnezeu. Și faptul că eu îmi neg calitatea de fiu, asta Dumnezeu nu acceptă. Eu nu am nevoie de angajați plătiți. Nu am nevoie să-mi sporesc, să iertați, ferma. Pentru că omul nostru întâi și întâi jânduia să ajungă măcar cât erau porcii și nimeni nu-i permitea. Și acum măcar ca dintre cei plătiți. Eu n-am nevoie, iubirea mea nu se cumpără. Nota bene, aviz amatorilor care căutăm, ne străduim, facem de toate ca să ne-l cumpărăm pe Domnul, să-l tragem de partea noastră măcar până trecem podul. Și nu acceptă Dumnezeu ca noi să fim altceva, că nu pentru porci și-a dat Domnul viața și nu pentru cei angajați, pentru cei plătiți. De aceea, această așteptare a lui Dumnezeu, care nu obosește, care nu decade, care nu se mișorează în intensitate, ajunge să vadă până departe, indiferent cât sunt de departe, indiferent câte meandre a urmat calea mea până astăzi. Acolo unde este iubirea Domnului, acolo ajunge privirea sa, adică la mine, la fiecare dintre noi. Și aș vrea să închei cu un singur cuvânt. Am putea să stăm o săptămână pe textul ăsta. Când fiul cel mare se răzvrătește și nu vrea să se bucure, nemulțumirea este de fapt refuzul de a participa la bucurie. Zice tatăl: fiule, toate ale mele sunt ale tale. Nu este o asigurare, o mângâiere, o consolare, ci îi aduce aminte. Tot ce simt eu, tot ce trăiesc eu, ar trebui să trăiești tu. Grija mea, îngrijorarea mea, așteptarea mea, speranța mea sunt ale tale și bucuria trebuie să fie a ta. Haideți să îl credem pe Dumnezeu pe cuvânt și să fie perioada care începe, să fie perioada de pregătire, de antrenare, de exersare în a-L bucura pe Dumnezeu. În a ne întoarce noi înșine
și ne întoarce la Tatăl. Și cât de des, și cât de mult, și cât de intens, și cât de copios dorește Domnul să ne facă parte de ale sale. Și cât de puțin corespundem acestui mult, copios, intens, plin al lui Dumnezeu. Să nu zicem, spălându-ne pe mână rapid, să nu zicem nu pot, nu știu, pur și simplu așa în vânt. Să-i spunem Domnului, ajută-mă să pot, învață-mă, vorbește, Doamne, servul Tău ascultă, serva Ta ascultă. Asta să fie nota, cadența acestei perioade. Neputința mea spusă ca pretext să devină rugăciune. Trebuie să ne veselim și să ne bucurăm căci fratele tău acesta, mort și pierdut, și fiecare să ne punem numele pentru atâtea pierderi și atâtea morți, a înviat, era pierdut și s-a aflat. Mai mare bucurie este în cer pentru unul care se întoarce decât pentru cei 99 de drepți care nu simt nevoia să se întoarcă.